Tiempo fai un piedestal, mentre dacă fost real, teatral, gândește-te când mi-ai oferit tu ceva real. Când teatral, nici o fată nu te-ar fi putut iubi atât de real. Nimeni, niciodată, nimeni altcineva, nimeni decât mine. Ce mi-ai oferit tu mie, ce ți-am dăruit eu ție, ți-am oferit totul din mine, goală